Salutare, băi, și bun episod și astăzi ne jucăm Among Us. Mă cheamă COVID-19. Haideți să ne băgăm la un grup, haideți să ne băgăm pe mapa asta, că e preferata mea, deci este care pe 8. Sper să fie loc. Nu mai ce, de ce n-ai filmat mai mult? Pentru că n-am avut, n-am destul spațiu pe telefon. N-am destul spațiu pe telefon. Da. N-am destul spațiu pe telefon. Ați înțeles? Da. Și acum hai să intrăm pe un joc. Deci acum o să treabă să mă uit mereu. Așa. Deci dacă se aude niște sunete, nu este vina mea. Fix pe 1 fix. Asta e viteza mea preferată. Deci, e la nebunie, îmi place. Îmi place rău. Deci asta nu-mi place să merg cu viteză normală. Mie îmi place să merg încet. Îmi place să merg încet. Ia uitați-mă. Hai să vedem. Te rog, impostor. Da, cred că cremate. Impostor! Bum! Dacă am mai făcut video ăsta de încă o dată, 13 minute. Deci o să filmez și l-am șters. Și s-a șters. Să fac un kill așa, face la kill-ul. Hai face kill. Bum! Ușu. Din sunetele este vina mea. Kill. Vedeți? Mi se blochează puțin. Vedeți? Mi s-a blocat puțin dacă nu știu. Așa. De ce că mamă? Am postur și am și câștigat. Deci acum trebuie să mă uit mereu. Da, se aud niște sunete. Da, se aud niște sunete. Se aud niște sunete, dar nu am ce să fac. Asta este. Asta este, fraților. Am ce să fac. Haide, mă, 10. Hai, așa, 10 odată. Ăla-i cu balon. Mamă, jurătură era să zic. Era cu culoarea maro și era o jurătură. Haide, cât timp filmez? 3 minute, fraților, 3 minute. Timp asta! Ia, sunete. Bine că n-am făcut ăla. Nu, mă văd. Știi că fac task cu el. Așa. Dai kill. Omule, dai kill, omule! Oh, nu, am făcut 2 kill-uri. Oh. M-a votat pe mine.
Aoleu, sper că nu pe mine, sper că nu pe mine. Nu pe mine, m-au văzut doi. El pare că are capul de piatră. Nu, pe mine, nu, toată lumea tapă. Papa. Eu. Doi imposteri, haide fraților, fă kill. Tu stau și să fac niciun kill, măi. What the fuck? Hai că merge. Da. Merge. Faci task-ul. Dacă vedeți video Among Us, dar nu cred că ca impostorii să facă și după mai bine așa. Da, ziceți voi în comentarii dacă nu e mai bine. Dead body reported. Oh no. Oh no. Așa scris videoclip foarte drăguț. Nu pot. Nu să te am uitat. Dar de ce mie nu mi-arată că n-am niciun nume? N-am niciun nume? Dacă vrei să se fac și cu face. Îl aveți în descriere? Da. Nu prea știu să pun în descriere. Dacă puteți, mă ajutați. Poate să mă uit pe YouTube și să văd. O să pun descriere care de muzică. Dacă nu scrieți Marian Dumitru și acolo m-am dus și la televizor. Atunci când am zis sunt și la televizor, da, trebuia să zic. M-am dus și la televizor. Da. Haide, haide, rog să se termine asta până nu mor. Haide. Haide, fraților. Mă, dar nu votează, știu, odată. Că mă enervează și pe mine. Mă enervează. Mă enervează. Chiar mă enervează. Mă enervează foarte tare. Dați odată vot. Haide, adică dai vreodată vot. Haide, nu te oprește nimeni, haide. Asta ce nu știi pe ce să... Blue. It's blue. It's blue? Nu e blue. Nu e blue. Fraților, mai avem 9 minute și să încheiem acest videoclip cu forță. Și pe asta nu-mi ziceți că n-am avut, cred că v-am zis că n-am avut timp. Uite, 1. Un acolo. Da, fraților, și aici se încheie videoclipuri. Mai vedeți videoclipuri cu Among Us. Nu uitați să apăsați butonul de like. Nu uitați și de canalul de muzică, cred că o să-l aveți în descriere. Și să apăsați butonul de like, o să fac și cu facecam și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!